la profil. Arată și prețul, ia arată și prețul. Dar nu l-am aruncat. Am aruncat, eu le arunc, eu nu stau să le arunc, numai cutia atâta. Alea scondrinului eu nici nu le mai iau, le arunc. Le arunc, nu le țin la mine. Să mor dacă te mint. Eu așa le fac, cumpăr, le arunc. Ce la 300 de euro trebuie să ai mai arată-i o dată, dar nu ochelarii, dacă mai ai hârtii ceva de la ei, nu știu, certificat de autenticitate, ceva. Așa, uite, da, uite, asta este. Uite, asta e cutia de la ei. Scoate ăla din spate. Hai să scot, imediat. Uite, asta e cutia de la ea. Vezi? Asta, da? Asta e cutia de la ea. Cutia de la ea împreună. Că vine așa, uite, stai să ți-i bag ca să vezi cum vine. Uite, vezi cum vine? Așa. Și arată ochelarii acum, doar ochelarii. Doar ochelarii, stai așa, imediat. Uite, are și suport de asta, vezi? Care intră în ei, da? Uite. Ce ziceți, bă, fraților? Sunt original sau nu? Da, mă, cutia așa e. Adrian Bomba. Bă, să mor dacă te mint, mă. Merg mâine dimineață, fac fotografii în magazin când i-am luat, ce dracu. Bravo, frate. Sunt fake. Stai, mă, că nu știm. Clar, da. Eu cred că eu sunt original. Voi ce ziceți? Deci mi-e chiar... Băi, dați-i bloc lui perciunatul ăsta. Administrare blochează. Pa, la revedere. Stai, Lucian, că zici că-s fake-uri. Uite, scrie și pe cutie. Iartă-mă, îmi cer mii de scuze și față de tine și față de ceilalți. Nu glumește, mă, cutia e originală și ochelarii. Vedeți? M-am gândit că poate... Ia, ce e aia? Ce e aia? Luciane, asta e de la el, nu e de la mine. Uite, mai are aici, vezi? Scrie și pe el, pe spate. Na, mă, na, nu minte, mă. Scrie, uite, și pe asta tot la fel, că tot din ea vine. Administrare. Stai să-i dăm și lui Raluca administrator. Dă-l mai încet. Așa, gata, Raluca, ești. Uite aici, asta e cârpa lui originală, de ochelari, care ți-o dă sigilată, vezi? Sigilat. Ce e acolo, o cârpă? E cârpa de ochelari, care șterg ochelarii, cârpa originală.